Hai, uite-te la elefantul ăsta. Ia uite, mami. Hai că erai dulce cum te uitai la elefant. Hai, te uiți la elefant. Eurovision asta. Da, da. Dar nu știu dacă ea a concurat cu melodia asta sau că a fost super tare. Te mai uiți, mă, la elefantul ăla? Hai, mamă, că stai prea... Nici întoarce capul după asta. Și concentrată și încruntat. Ce chiuială ai tras! Mai chiuie odată, mamă. Ia zi, eu nu mă culc, eu sunt încăpățânat. Da. Și nu mă culc eu ziua, uite așa, dorm mai noapte. Ce? Mai n-am auzit, poftim? Ce-ai zis, Thomas? Ce? Strâmbă, te strimbi? Strâmbeanu știrea? Ce mami acolo? Ia râzi tu. Ce vire acolo? Vai, ce râzi! Hai, te-a luat sughițul de la atâta gângurit. Hai că ăsta o să te oftice, gata.